Da. Dintre care luăm o casoletă de ciocănele, Da. luăm 4-5 pâinici Așa. și un suc, că trebuie la copii suc obligat. Da. Și cam atât. Ba, am ajuns la concluzia că ne prostituăm, deci vorbesc serios. Exact. Deci ne prostituăm pe propria noastră muncă cu creierul și cu abilități Noi și cu suntem de- ce avem să ne prostituăm, noi acceptăm. pentru că tu ai nevoie astăzi. Nu mâine, poimine. Nu sau mâine peste și luni. poimine, așa am ajuns eu la concluzia asta, că am ajuns să ne prostituăm. Deci, din punctul meu de vedere, mă consider mai prostituată decât aia care se duce cu pe centură. Tare mare și spurcată când mă enervez. Așa te ating, dar nu se poate. Toți patronii, asta e vorba lor. Sunt 100 la poartă, dacă vă convine pe banii ăștia. Și atunci taci, închiți și accepti toate mizeriile lor. Da, crize, tot felul. Dar eu nu stau acasă, nu fac de mâncare, dacă vreau să mă apuc să umblu la aragazul ăla, stau într-o vilă. Da. Și vilele sunt fel de apartamente, de gasoniere, de fapt. Da. Așa, și sunt câte 3 sau 4 pe etaj. Parterul 1, 2. Da. Și unele sunt cu baie proprie și altele sunt cu baie comună. Eu stau la baie proprie. Numai că bucătăria este undeva la parter, unde nu sunt decât 2 căsuțe, 2 apartamente, ceva de genul. Și aia la comun acolo, aragazul tot timpul este miserabil, deci eu n-am pomenit. Și într-o zi m-am enervat, am zis că am pus cronometru și m-a cronometrat firma, este 89 de secunde ca să cureți aragazul. Are doalea soluție de uite așa și am eu o chestie care freacă imediat. Așa, și le-am zis, bă, dacă am pus-o acolo, înseamnă că am pus-o ca să se folosească. Dacă nu folosiți de aia să ștergeți dracu, că mie îmi vine greață când vreau să fac de curat.